ce l-a dat lovitura. Peste 2 milioane lei va primi de la Credivam actorul cu simptome. Decizia Tribunalului București nu este definitivă. Zintom a câștigat procesul cu Credivam și urmează să primească o sumă uriață pentru drepturi conexe drepturilor de autor. Decizia nu este însă definitivă, cât mai bine de 2 milioane de lei a câștigat celebrul Firicel la capătul a 3 ani și jumătate de procese cu Credivam, organizație care colectează drepturile conexe drepturilor de autor de la televiziune, companii de cablu, radio, etc. și le redistribuie artiștilor. Procesul durează din 2016 și vine ca urmare a excluderii actorului cu simptome de pe lista artiștilor Credivam, după ce acesta a cerut o mai mare transparență în ceea ce privește calcularea acestor drepturi. Respinge excepția prescripției extintive ca neîntemeiată. Admite cererea. Obligă urâta să plătească reclamantului suma de 2.025.000 lei reprezentând remunerație, la care se va calcula dobânda legală. Obligă urâta să plătească reclamantului cu titlu de cheltuieli de judecată suma de 3.500 lei reprezentând onorariu avocat, cu drept de apel în termen de 30 de zile de la comunicare, urmând ca cererea de apel să fie depusă la Tribunalul București. Pronunțată în ședință publică astăzi, 20 noiembrie 2019, se arată în decizia Tribunalului București. Toma a fost apărat în acest proces de avocatul Robert Bucur, specialist în litigii legate de drepturile de autor. El însuși fost director general al ORDA, organizația guvernamentală care supraveghează organismele de gestiune precum Credivam. Anul trecut, actorul Zintom a pierdut definitiv procesul cu Credivam prin care contestase pierderea calității de membru.